și bine venit pe canalul meu și din nou, da, asta e a doua oară când sunt cu prietena mea, Teodora. Scuze. Salve, Hangiule. Ok, nu știu ce a fost asta, dar mă rog. Sper că vei urmări acest video, altfel te voi căuta, pe YouTube, îți voi da un dislike și nu mă voi abona la tine. Înțeles? Ai dumneata? Cam de ori. Bine, hai să începem. Haide, să începem. Nu. Deschide tu ușa. Bine. Deschide ușa, creștine, deschide ușa, creștine, că am venit și noi la tine, la mulți ani cu mine. Hai, eu intru ca să da. Eu mă bag la soc. Bine, măcar, tu mă lași măcar să dorm jos. Dorm aici. O căzut casa, așteptați puțin. Tu dormi afară? Dacă nu mă lași pe patul de sus. Te bronzezi? Păi vino, hai te las, dar măcar lasă-mă să dorm. Ei, că dorm. Scuze. E muscă. Suntem invadați de muște. Suntem invadați de muște. Suntem invadați de muște. Lasă-mă că nu se vede de tine. E moartă. Da. Bravo ție. Să alegi. E bune. Deci ai înțeles. Nu, la fi. Sau la muta. Că de nu știu. Stai că am pierdut musca. Unde e? A, uite-o. A zburat! Bravo! Bravo! Haide, continuă! Așa, continuă, te rog. Nu poți să continui. E zburat musca. Eu fac de toate, că vreau așa. Acum, ia de aici. Auci. Eu sunt foc. I'm sexy and I know it. Dansam! Care-i problema ta? Care-i problema ta cu dansatorii? Unde ești? Coroinița! Thank you very much, Pucci. Așa, unde eram? A, da. Asta e. La ceas. Și eu. După un secol. Ai, frate, durează o veșnicie, m-am săturat. Exact. Ia. No! Era așa de frumos. Bă, ce tot ai de mie, coronița? Care-i problema ta? Și pune căsoi ăsta la loc. Așa. Pune la adâncul inimii mele. Au! Stai, unde ai pus-o? Coronița, unde ai pus-o? Nicăieri, am aruncat-o la gunoi. Stai să v-am prezentat casa. Ok, hai. Acesta este televizorul. Și avem și Este o plasmă, stai, invers. Opa. În fine, acesta este televizorul, are două părți. Asta. Deci, lasă să vocalizeze. Aceasta. Nu trebuie să pești. Așa. Și asta. Jocul ăsta